Forță. Hai, bagă mâna aia. Bagă și mâna. Materiale din astea tot să fie, chiar vă rugăm. Hai. Ce aveți, doamna Nati? Fățulei. Păi nu. Ce ai zis? Să stai pe lângă mine, să putem să mai faci o ciorbiță, să mănânci împreună cu Asta știu. Cristian. Le place cum ești acum, amândoi. Așa, dă bine, oricum, dă bine. Da, sigur. Spus că oricum, eu vreau să le las pe fete să distreze, să-și vadă de trebuie de lor. Noi cât o să stăm, eu cel puțin în competiție, o să aibă mâncărică și asta. Nu, că trebuie să învețe și ea câte puțin, să-l alinte, să încerce. Dă bine, oricum, dă bine. Și el să mă alinte pe mine, n-a zis nimic? Chiar nu, a zis că tu trebuie să fii... Păi eu. Oricum a fost bine. Ce omul cu valoare, se vede de la depărtare, care valoare dai Eu o mare. iubesc în toate timpurile, oricum. Mă duceam la bale dacă ne-aveam capul bun. Ce crește sufletul meu? Păi, bă! Degeaba lumea spune împărate. Ce bă? 3 zile, 3 zile! Păi, ia. Deci n-ai să mă aminte. Deci ți se pare că nu? Păi și ce, se pare că eu nu te alin sau? Păi n-am zis nimic în asta, dar de ce ai... Păi eu am zis că... Păi eu cum n-ai De nimic. Nimic, numai eu. Doamne. Ce fac eu cu ăsta lângă mine aici? De teroare. El că el, da. A, da. Bine. A. Bagă-ți ghiulul pe mână. Hai. Dau cu stânga bine. Sau cu dreapta bine.